Bună ziua și bine ați venit la 360 de grade. Iată, urmează o săptămână cu foarte multe aspecte astrale deosebit de interesante. Avem astăzi un Marte analitic care se pregătește să intre în semnul Capricornului, acolo unde se află în exaltare. Avem în continuare conjuncție Saturn-Pluton, tot în semnul Capricornului, acolo unde Saturn este în domiciliu și marele benefic prezent aici. Iată câtă forță, vom vedea imediat ce înseamnă. Deloc de ignora conjuncția Neptun-Mercur în semnul Peștilor, acolo unde Neptun se află în domiciliu, dar Mercur se află în exil. Uranus în continuare în semnul Taurului, iar Venus în primul decan al semnului Berbecului, acolo unde el se află în exil. Nu putem să nu remarcăm și faptul că avem acest fenomen de lună nouă pe 23 februarie în semnul Peștilor. Vom vedea câte mesaje karmice astrale vin către noi această perioadă. Ce ne cer toate aspectele enumerate? Ne cer transparența faptelor, elucidarea unor lucruri care poate au fost haotice sau mai puțin accesibile minții noastre până acum. Ni se cere să ne organizăm foarte bine, să evităm orice fel de situație haotică, să evităm depresiile, să evităm stările care nu sunt potrivite și care nu-i sunt plăcute lui Dumnezeu, să fim foarte determinați și este o săptămână în care puterea este către cei curajoși. Vom discuta despre toate acestea astăzi alături de Cristina Plusac. Bună ziua, Cristina, și bine ai revenit. Vorbeam despre faptul că aceste forțe incredibile cu care lucrează Universul în perioada imediat următoare s-au creat forțe nevăzute, forțe de o mare intensitate. Practic, s-ar putea să avem sentimentul că suntem efectiv copleșiți de forța Universului, dar nu toată lumea va înțelege aceste mesaje. Sigur că da, acest Neptun în semnul Peștilor, pentru că știm că semnele de apă sunt semne mute, nu vorbește cu noi așa cum ar vorbi un profesor care îți spune treci la colț, 4. Nu. Acest Neptun în semnul Peștilor poate să spună nu ți se pare că ar cam trebui să treci la colț. Iată cum lucrează semnele de apă. Ele nu sunt atât de voluntare precum semnele de foc, nu sunt atât de impregnate cu concretețe precum semnele de pământ. Semnele de apă, spuneam, sunt semne mute. Ca atare, Neptun în domiciliu în semnul Peștilor spune: eu vă arăt transparența faptelor, eu vă ajut să vedeți dincolo de aparențe, eu vă ajut să înțelegeți unde sunteți deștepți și unde sunteți mai prostuți. Dar sigur că da, depinde de fiecare cum identifică aceste mesaje. Încă o dată, mesajele din partea Universului nu vor veni foarte foarte activ, nu vor veni foarte determinat, nu vor veni foarte explicit în această perioadă. Mesajele din partea Universului vor veni destul de ascunse, destul de misterioase, destul de mai ușor de dibuit și de intuit de către oamenii care au preocupări, sigur, în zona spirituală, religioasă, chiar și în zona aceasta ezoterică. De asemenea, mare atenție cum percepem semnele, pentru că le putem înțelege greșit. Universul ne poate da semne cu Neptun în semnul Peștilor și noi să înțelegem altceva. Și de asemenea, este o săptămână care încurajează și oamenii carieriști, specialiști. Adică, fiți mai buni, deveniți specialiști în ceva. Învățați să faceți lucrurile cum trebuie. Faceți lucrurile început și terminați-le și fiți perseverenți. De exemplu, este o perioadă, o săptămână total nefavorabilă oamenilor care nu sunt perseverenți, care nu sunt consecvenți și care pur și simplu nu aleg să nu se ocupe cum trebuie de anumite domenii. Deci este o perioadă care, într-adevăr, pentru oamenii care sunt mai puțin bine pregătiți, nu este încurajatoare. Deci este foarte important, exact cum ai spus, să nu reacționăm impulsiv, să stăm mai mult în inima noastră, pentru că vorbim de Neptun, Lordul Invizibilului, deci pot fi lucruri invizibile din lumea invizibilă de care poate nu putem fi conștienți, dar le putem înțelege mesajele, exact cum ai spus, dacă ne bazăm mai mult pe simțire, pe ceea ce trăim în interior și de aceea probabil Mercur acum de mâine este retrograd, ca să încetinim și să stăm mai mult cu noi înșine, să putem vedea, simți ce vine către noi înainte de reacționa, înainte de a semna contracte, înainte de a vedea ceva care este prea frumos să fie adevărat și poate să fie decât o iluzie. Deci este foarte important să, în această perioadă, exact cum ai spus, să fim pragmatici, dar să ne conectăm și cu noi înșine în a face aceste lucruri. Dar este o mare perioadă de evoluție. În multe emisiuni am vorbit că este important să înțelegem că Universul ne-a tot pregătit până acum, ca noi acum să evoluăm dincolo de aparent.
experiențe și dincolo de ceea ce pare doar în lumea aceasta pământeană, să spunem. Într-adevăr, și nodul nord în semnul racului, un nod nord foarte puternic și puternic potențat de prezența lui Uranus în semnul Taurului, acest sextil, deci Uranus nodul nord, atrage atenția asupra faptului că trebuie să valorificăm mai mult forța familiei, trebuie să punem mai mult preț pe tot ceea ce ține de domestic, adică casă, valorificarea casei în care locuim, sigur că da, fie să o amenajezi, fie să faci un cămin, fie să te ocupi mai mult de o casă, de casa în care locuiești, în care trăiești, dar și de ideea de familie. Deci pentru persoanele care se știu că sunt un pic restante pe zona de liniște domestică sau, nu știu, nu au încă o familie, este o perioadă foarte bună să ia în calcul acest aspect. De asemenea, și pentru persoanele care sunt haotice din punct de vedere al ascensiunii sociale sau cei care nu s-au ocupat deloc până acum, nu sunt buni specialiști, nu au o profesie, nu este bine conturată, sunt în bătaia vântului, iarăși este o perioadă foarte favorabilă în care pot pune punctul pe i. Deci acest superb clusterum Saturn Pluton Jupiter în semnul Capricornului vorbește despre, încurajează specialiștii, oamenii care știu ce vor, oamenii care cunosc profesia, își cunosc profesia, cei ambițioși, este o vremea celor ambițioși, și repet, cei care știu foarte bine să facă ceva vor fi extraordinar de solicitați și de căutați. Nu putem să ne mai amăgim, iarăși vorbeam despre transparența faptelor, Neptun, Mercur, lumea este foarte încurajată să ia lucrurile ca să atare, fie să sinceră, să existe fair play în tot ceea ce facem, să ne implicăm cu foarte mult fair play în majoritatea activităților noastre. Nu este o perioadă care să încurajeze minciuna, lipsa de onestitate, să încurajeze curajul sau să nu încurajeze curajul sau să încurajeze oamenii care neștiind să facă nimic doar vor să epateze. Trebuie de asemenea să fim corecți atât cu noi înșine cât și cu ceilalți și nu în ultimul rând aș spune că este o perioadă în care este absolut necesar să ne raportăm la divinitate, la modul cel mai curat și mai devotat cu putință. Cei care se vor îndepărta în această perioadă de planul divin, nu vor merge la biserică, nu se vor ruga, vor fi ironici, aroganți la nivelul acesta, în zona aceasta, lucrurile s-ar putea să se deterioreze, pentru că acest Neptun în semnul peștilor vine cu o forță incredibilă pe zona de credință. Deci sfătuiesc pe toți telespectatorii să ia foarte mult în serios acest aspect, acela de a fi cât mai mult în credință, de a fi cât mai mult în acord cu sufletul lor, de a nu face lucruri care tulbură sufletul, de a nu ignora totuși mersul la biserică, de a nu ignora credința adevărată și autentică. Trebuie să înțelegem în această perioadă neptuniană, pentru că Neptun este în domiciliu în semnul peștilor, un semn exclusiv al credinței, că raportarea la divinitate și la propriul suflet este imperios necesară. Fără raportare la Dumnezeu în această perioadă, este ca și când nimic nu există. Cei care nu știu astrologie, măcar ar putea să se folosească de astrologie ca de un instrument dacă au această problemă, cei care știu astrologie ar trebui să știe foarte bine acest lucru, că este o perioadă în care regulile și legea sunt făcute direct de către divinitate. Nu există să crezi tu că ești foarte bine pregătit profesional și poți să-ți asiguri un serviciu forever. Nu există așa ceva. Dacă Dumnezeu nu vrea în această perioadă, nimic nu este cu putință. Este o perioadă, întotdeauna a fost așa, sigur, dar acum fiind o perioadă neptuniană, suntem mult, mult mai supervizați decât altă dată. Suntem mult mai trași la răspundere, suntem mult mai aspru pedepsiți dacă ieșim de sub incidența regulilor Universului și este o perioadă în care, evident, sunt încurajați oamenii care sunt buni, care sunt credincioși, care ajută pe ceilalți, care nu ripostează în fața, să spunem, mă rog, unor elemente negative sau de-a dreptul malefice, și este o perioadă care încurajează foarte mult, spuneam, credința, spiritualitatea, bunătatea și iubirea. De asemenea, trebuie să înțelegem faptul că dacă vom ști ce să cerem cu Neptun în pești de la Univers, vor veni niște răspunsuri fantastice. E foarte important să știi ce să ceri în această perioadă. Pentru că dacă nu vom ști cum să cerem și ce să cerem, există riscul să ne împotmolim destul de
Și atenție la ce cerem, că ar putea chiar să primim. Și exact cum ai spus, cineva când cere ceva trebuie să fie și pragmatic, să știe să se dăruiască la acel ceva. Deci este foarte important ca orice alegere noi o facem să fie în raport cu valorile noastre sufletești și să ne bucure sufletește. Nu mai este perioada de aspecte de aparență sau de aspecte care sunt pur și simplu superficiale. Este o perioadă de multe detalii care ne va ajuta foarte mult în evoluție. Așa este concluzia emisiunii, de fapt concluzia acestui intro este că aceste forțe nevăzute despre care vorbeam ne pot impacta la modul cel mai subtil cu putință, s-ar putea uneori să nu ne dăm seama, dar ce declanșăm, de exemplu când ne trezim dimineața, trebuie să fim conștienți de faptul că ceea ce gândim, ceea ce intuim poate să afecteze întreaga zi. Este foarte important să începem ziua cu o energie foarte benefică și să o încheiem cu o energie la fel de benefică. Este o perioadă în care ni se cere să ne conservăm energia. Nu este de glumit, am spus că este o perioadă în care forța nu este neapărat forța banilor sau forța puterii fizice, este o mare bătălie pe energie. Ca atare, energia benefică, sigur că da, trebuie conservată. Nu ne permitem să ne enervăm pe stradă că nu știu cine a dat peste noi, să ne enervăm în nu știu, acasă, că un vecin nu știu ce a făcut sau cu membrii familiei. Deci trebuie să conservăm această energie ca pe un bulgăre de lumină, pentru că, sigur că da, acestea sunt cerințele perioadei. Este o perioadă care vine cu o nevoie extraordinară de a ne aduce pe calea cea bună. Iată așadar aspecte foarte interesante săptămâna ce urmează. Avem o conjuncție cu totul și cu totul deosebită, conjuncție Neptun-Mercur în semnul peștilor, acolo unde sigur că da, Mercur nu este atât de confortabil, el aflându-se în exil aici și de două ori dublu inconfortabil pentru că se află și conjunct cu Neptun, deci prin prezența lui în semnul peștilor este în exil, dar și conjuncția cu Neptun îi alterează puțin eficiența. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că putem fi deopotrivă intuitiv, dar totodată trebuie să fim foarte atenți la acuratețea și transparența vorbelor, pentru că orice spunem în această perioadă va fi foarte aspru taxat de către divinitate dacă nu este în acord cu ceea ce simțim. Minciunile, falsitatea, chiar și lucrurile care nu sunt spuse într-o totală franchețe vor fi aspru penalizate. Mare atenție zilele acestea pentru cei care vor să încheie tot felul de contracte, acte, pentru că este o săptămână delicată din punct de vedere al acurateții informațiilor. În altă ordine de idei, avem un Marte analitic, o să explicăm imediat pentru fiecare semn zodiacal în parte ce înseamnă acest lucru. Un Marte pe grad analitic într-un semn de foc, el fiind guvernatorul unui semn de foc, ceea ce atrage oarecare agresivitate, o perioadă bună pentru acțiuni în forță, pentru acțiuni cu specific yang, dar mare atenție să nu fie aceste acțiuni mult prea voluntare, să nu fie un exces, pentru că știm că săgetătorul este guvernat de Jupiter, Jupiter este planeta expansiunii, cea mai mare planetă a sistemului nostru solar, ca atare Marte în semnul săgetătorului poate să arate un prea plin în toate acțiunile noastre, faptul că suntem mult prea doritori să le facem pe toate într-un timp record, să plusăm foarte mult și lucrul acesta sigur că da, ne poate epuiza. Și de asemenea aș mai menționa și prezența lui Venus în exil zilele acestea în semnul berbecului, acolo unde sigur că da, această planetă a iubirii erotice și a bunăstării nu este atât de confortabilă, deci iată iarăși dublu de personalitate și de duritate. O săptămână în care interesant ar fi să credem în forțele nevăzute ale Universului care vor acționa asupra noastră foarte puternic și asta deoarece Neptun rămâne prezent în semnul peștilor și face niște acorduri, niște aspecte de sextil foarte frumoase cu clusterul Jupiter-Pluton-Saturn din semnul Capricornului. Deci nu ignorați faptul că sunt zile, urmează o perioadă în care vom comunica cu forțele nevăzute ale Universului într-un mod cu totul și cu totul inedit. Și imediat o să vorbim pentru fiecare semn zodiacal în parte, Cristina. Ce putem spune în general despre săptămâna următoare? Este o săptămână foarte profundă, mai ales că Mercur va fi retrograd de mâine din 16 februarie, deci poate Universul face ca Mercur să fie retrograd, să încetinim puțin, să fim atenți la ceea ce spunem, mai ales că știm Neptun este planeta Lordului Invizibil și s-ar putea ca multe lucruri să știm că le vedem, să nu fie chiar cum credem că le vedem. Deci exact cum ai spus, este o săptămână în care este important să fim atenți la acorduri, la claritate, contractelor, la aspectele acelea, nu numai în formă și în profunzimea lor și în toate aspectele
le vom vedea pentru fiecare zodie în parte unde se manifestă Marte, Mercur retrograd și cum s-ar putea manifesta pentru ei. Să vorbim acum despre berbeci, să vedem ce aspecte deosebite avem pentru nativii berbec săptămâna următoare. În primul rând, sesizăm prezența lui Venus în semnul berbecului, acolo unde am spus că nu este atât de confortabilă. Totuși, ea aduce un plus pentru nativii berbec și anume, aceștia devin foarte preocupați de zona estetică, mai ales pentru berbecii care sunt implicați în activități, în acțiuni diplomatice, este o perioadă foarte interesantă. Dar le-aș spune totuși că zona aceasta de impulsivitate pe relațional ar trebui puțin strunită. Deci cei care se știu cu tipar de berbeci sau berbeci în sine, mai ales cei care au un soare afectat în semnul berbecului, trebuie să fie atenți sau foarte atenți să nu antreneze energii turbulente sau să nu se enerveze mai mult decât este cazul. Pentru nativii berbec este foarte important în această perioadă și chiar și săptămâna următoare, pentru că avem aspect de sextil Uranus nodul nord, să găsească modalități inedite, modalități cu totul și cu totul ieșite din comun de a produce, de a face bani, de a se ramifica socio-financiaro-profesional. Deci este o săptămână care încurajează extraordinar de mult orice formă de profit financiar. Nativii berbec se vor găsi în fața unor ipostaze create de destin și aduse de destin în jurul lor. Spuneam cu totul și cu totul deosebite, s-ar putea să primească tot felul de propuneri, s-ar putea să, nu știu, să fie puși în fața unor situații din care să aibă foarte multe lucruri de învățat și chiar să fie ceva care pe termen lung să propună, nu știu, realizări foarte interesante. Este o perioadă în care sunt și testați din punct de vedere al ajutorului pe care îl vor oferi celor din jur. Nu putem spune că nativii berbec nu sunt preocupați în această perioadă de semnarea unor contracte, de acte sau de promisiuni verbale sau scrise. Este o perioadă destul de relevantă din acest punct de vedere pentru ei și iarăși deloc de ignorat aspectul profesional despre care am tot vorbit, vom vedea nativi berbec care devin foarte preocupați de carieră, extraordinar de preocupați de carieră, de locul de muncă, de creștere ierarhică, de promovare, de ieșire la rampă, chiar și pentru berbecii care până acum au stat în spatele scenei. Da, așa este, Alina, mai ales când din 2008 Pluto a venit în sectorul lor de profesional, în casa 10-a, pentru prima dată. Și Pluto a avut rolul să învețe, să se, exact cum ai spus, să se focuseze pe carieră, să-și focuseze energia fără să o împrăștie în foarte multe locuri. Plus că din decembrie 2017 s-a alăturat și Saturn, care învață să fie pragmatic, să aibă disciplină, să se dedice foarte mult. Pluto va rămâne până în noiembrie 2024 în sectorul lor de carieră și aceasta este singura dată în viața lor când au și Pluto și Saturn să-i ajute foarte mult, să-i îndemne foarte mult, să facă lucruri mărețe, plus Jupiter în casa 10-a îi îndeamnă să aibă recompense profesionale, pentru că nu știm dacă ei se dedică foarte mult și nu au acel entuziasm care vine și din recompense, exact cum ai spus, dedicat să facă și bani, de ce nu? Poate nu ar avea acel elan de a face foarte multe lucruri. Totuși, de mâine, Marte va intra tot în sectorul lor profesional, le va da foarte mult curaj și va rămâne până pe 30 martie. Deci, exact cum ai spus, este foarte important să țină cont de aceste aspecte care nu se întâmplă de fiecare dată pentru ei, să aibă mult curaj, plus că Marte nu a fost în sectorul lor profesional de 2 ani. Deci, iată un motiv în plus pentru care să se dedice la aspectul profesional, dar tot de mâine Mercur va fi retrograd. Deci, este foarte important să înțeleagă că Mercur retrograd poate readuce la viață un proiect. Poate au avut ideea de a face un proiect și l-au lăsat în umbră pentru diferite motive. Poate nu au avut fonduri financiare, nu au avut curaj. Indiferent care este motivul, acum Marte vine să-i ajute cu inițiativa de a avea un nou proiect. Au o săptămână extrem de încurajatoare, mai ales pentru că la sfârșitul săptămânii va fi luna nouă în Pești, pe 23 februarie și pentru ei va fi în casa 12-a, deci probabil vor avea gânduri profunde în care să se analizeze mai mult, să știe ei ce doresc să facă încotro, să meargă sau ce vor să schimbe. Dar atenție că va fi și o provocare între Saturn și Uranus, acel pătrat care știm că de multe ori poate aduce o structură tradițională, să o schimbe într-un mod radical, dar spiritual nativii berbec au multe posibilități de a dizolva multe blocaje, de a se vindeca emoțional, de a rezolva trecutul cu acest Mercur retrograd, de a-și dezvolta inspirația, pentru că energia aceasta care va fi pe 23
și 3 februarie deja începe să se construiască de acum, să se focuseze pe compasiune, da, și adevărata lor iubire în inima lor. Care Foarte este multe aspecte. Concluzia pentru nativii berbec este următoarea. Trebuie să ne focusăm puțin, să ne axăm pe aspectele majore ale perioadei, și anume pe acest clusterum despre care vorbeam mai devreme, foarte puternic pe casa profesie, o casă profesională, planete care fac sextile absolut perfecte cu Neptun și cu Mercur. Spuneam că Mercur este puțin debilitat fiind în exil ca zodie și conjunct cu Neptun. Și pe casa a 12-a, deci debilitat și ca și casă pentru nativii berbec. Deci iată, este un dublu, triplu marcaj, o triplă atenționare pe planeta Mercur. Știm că planeta Mercur, fiind cea mai mică planetă a sistemului nostru în sura și totuși cea mai apropiată de Soare, este o planetă care, chiar dacă este foarte prost aspectată sau analitică, cum îi spunem noi, afflicted, ea nu este chiar atât de gravă ca influență. Totuși, nu putem ignora acest Mercur atât de debilitat zilele următoare pentru nativii berbec. Deci trebuie să înțeleagă că parolismul, fair play-ul verbal, semnarea unor contracte într-o manieră total, adică trebuie să fie foarte pregătit să citească toate notele de subsol, să se documenteze, să verifice dacă se duc la notariate, la, au legătură cu, mai ales pentru cei care sunt implicați în tot felul de, nu știu, poate procese, poate situații litigioase și așa mai departe. Este o săptămână în care chiar trebuie să fie cu ochii foarte deschiși pentru a nu exista acest factor de disimulare din partea Universului pe zona de acte scrise, vorbe scrise sau deci pe zona de scris sau chiar pe promisiuni. Nu în ultimul rând spuneam că lor li se va cere un act de sacrificiu săptămâna următoare față de o persoană care are un fel de putere de decizie sau un fel de influență asupra lor, deci ar trebui să fie atenți și asupra acestui aspect. Un oarecare factor, haideți să nu-i spunem dramatic cu acest Marte analitic și în săgetător și pe casa săgetătorului pentru berbeci, i-aș spune mai degrabă un factor de provocare, un factor provocator zilele acestea pentru berbeci în zona care ține de drumuri lungi sau pentru berbecii care sunt la studii, de studii în străinătate. Deci sunt câteva atenționări, dar vestea bună este că, fiind o perioadă în care spuneam că forțe nevăzute acționează asupra noastră, berbecii, ca zodia de început a zodiacului, copiii zodiacului, ei sunt inocenții zodiacului, vor fi foarte, foarte încurajați să primească anumite informații pe care pur și simplu ei le înțeleg la adevărata lor valoare. Le percep, le simt și vor avea și posibilitatea să le punem în practică. Mergem mai departe. Totuși să nu acționeze din inerție, cum da, ai spus. Așa este. Mergem mai departe să vedem acum pentru nativii Taur cum se prezintă săptămâna următoare. Aici știm deja că l-avem pe Uranus pentru o perioadă de 7 ani. Asta înseamnă că Taurii sunt foarte, foarte încurajați să facă totul într-o manieră unică, atipică. Lumea va fi foarte mirată să constate că nativii Taur își pot schimba viața radical într-o formulă în care pot fi catalogați ca fiind exaltați, extravaganți, și asta pentru că revoluționarul Uranus le dictează un soi de revoluție. Viețile lor nu mai pot fi comune, viețile lor, ei fiind atât de, nu că stagnanți, dar sunt destul de pământeni, exact, pragmatici, conservatori oarecum, devin acum brusc preocupați de bunăstare, de stabilitate, dar o stabilitate care să vină din instabilitate. Deci Uranus este un soi de instabilitate, fluctuație, dar totuși în semnul Taurului atrage atenția asupra faptului că Taurii își doresc să creeze din instabilitate stabilitate, își doresc să facă curățenie, aduc revoluționarul pe revoluționarul Uranus în viețile lor, adică ridică totul la un nivel superior. Deci, să spunem, o relație care nu mai funcționa, ori este dizolvată, ori este ridicată la un nivel superior. Un loc de muncă care nu mai funcționa corect este ridicat la un nivel superior. Tot ce este în jurul nativilor Taur este ridicat la un nivel superior, pentru că ei sunt acum revoluționarii zodiacului, ei sunt cei care vin cu pionierate, ei sunt cei care vin cu tot felul de idei, ei sunt cei care vin în această perioadă cu foarte multe invenții, mai mult decât atât și Neptun și Mercur acum conjuncte se găsesc pe casa vărsătorului pentru ei, deci tot o casă uraniană. Deci, practic, Taurii au vieți total nonconformiste, total ieșite din comun, antrenează și prietenii în zona aceasta. Poate mai puțin, mai mult sunt preocupați de studiu, mai mult sunt preocupați de a deveni mai buni la locul de muncă. Nu interesează atât ascensiunea în sine, cât să devină foarte buni specialiști și iau în calcul, foarte mulți Tauri vor lua în calcul ideea de a pleca în străinătate sau de a
călători sau de a avea relații sau contracte foarte bine sudate cu persoane care locuiesc peste mări și țări. Da, așa este. Sau cu persoane elevate. Pentru că este foarte puternic amprentat această casa nouă a săgetătorului. Deci, taurii, ce spuse Cristina, taurii sunt avizi efectiv de situații elevate, rafinate. Pentru că această forță saturniano-plutoniano-jupiteriană pe casa săgetătorului pentru ei atrage în viețile lor elemente de mare finețe și elemente, spuneam, de rafinament. Taurii nu vor mai fi preocupați deloc doar de partea pragmatică, doar de lucrurile concrete ale vieții. Devin brusc preocupați de lucrurile care rafinează energiile acestea primare, chiar dacă ei sunt un prim semn de pământ. Da, așa este, mai ales că de mâine, 16 februarie, Marte va fi în sectorul lor de călătorie, exact cum ai spus, până pe 30 martie, pentru prima dată în 2 ani, în casa noua de călătorie, relații internaționale, vor fi foarte interesați de tot ce ține de studii superioare, de relațiile cu persoane din alte țări, de tot ce ține de internațional cu Marte în sectorul lor de călătorie. Se vor concentra mult asupra activităților academice, poate aspecte legale legate de vize sau, cine știe, aspectele pe care și le-au dorit foarte mult. Vor străluci cu acest Marte care le dă curaj să ia această inițiativă. Exact cum ai spus, taurii sunt foarte pragmatici și au sentimentul de siguranță. Trebuie să se simtă sigur. Deci poate se vor aventura în această casă de relații internaționale. Tot de mâine Mercur va fi retrograd și poate aduce la suprafață pentru nativii tauri aspecte karmice. Poate aduce la suprafață un aspect care necesită foarte mult atenția lor. Mercur retrograd poate aduce anumite tensiuni în relații cu asociații, să spunem, dar și acestea, cum ai spus, să vedem partea bună, pentru că pot învăța ceva, poate care n-au știut. Vorbeai de forțele acestea invizibile, ei fiind un semn de pământ foarte pragmatici. Deci este important pentru ei să implementeze anumite inițiative și planuri pe care vor să se focuseze, să determine un profil de lucru în aspectul relațional, un nou statut într-o poziție și să accepte munca în echipă, pentru că și de acolo probabil vor avea beneficii, probabil vor înțelege foarte mult de la cei cu care socializează. Deci este important să vadă orice critică ca într-un mod constructiv. Este posibil să primească chiar o invitație de la un prieten. 22 februarie este un aspect foarte frumos în care Soarele este în Pești și Uranus în Taur, este o sincronicitate aproape perfectă. Plus, pe 23 februarie, luna nouă în Pești, un semn care se îmbină frumos cu a lor, va declanșa multe evenimente sociale cu Neptun, care este prominentă cu luna nouă, casa 11, exact cum ai spus, de prietenii, de speranțe, de dorințe. Chiar un prieten esențial poate să-i ajute să declanșeze acest curaj în a debloca creativitatea lor. Deci este posibil să lucreze la un proiect care îi pasionează și de ce nu, fiind vorba de Neptun, să aibă de-a face cu arte sau ceva pentru care a avut foarte multă pasiune. Deci munca lor poate să aibă sau pare să aibă un aspect global, așa că să se gândească de la oamenii la care au ce să învețe și pot învăța foarte multe. Mergem mai departe să vedem pentru nativii gemeni cum se prezintă săptămâna următoare. Vorbeam despre faptul că Marte este anaretic și pentru nativii gemeni se află pe semn opus, deci iată o dublă agresiune. Ca atare, gemenii trebuie să fie foarte atenți la orice fel de conflicte. Sigur că da, fiind vorba despre o zodie mercuriană, ne referim mai mult la conflicte verbale, la polemică, la certuri, la neînțelegeri legate de, spuneam, parolism, fair play verbal, vorbe și așa mai departe, mai ales pentru gemenii care lucrează în zone în care este implicată multă oratorie. Dar nu în ultimul rând, gemenii trebuie să fie atenți la orice formă de instabilitate, la orice formă de iritabilitate, la orice formă de conflict care vine din exterior. Gemenii trebuie să obțină o liniște interioară impecabilă în această perioadă. Nu pot să spun că este o perioadă foarte agresivă din punct de vedere al elementelor din exterior care vin către ei, dar nici nu pot să spun că este o perioadă foarte liniștită. Avem acest Uranus pentru 7 ani pe casa a 12-a, casa liniștii sufletești. Uranus, știm că e totuși o planetă a neliniștii, deci clar gemenii sunt destul de neliniștiți în această perioadă din cauza unor activități foarte diverse, foarte ramificate, foarte
chiar elitiste pe undeva. Și doi, avem agresiunea de la 3 planete pe casa 8-a, pe casa Scorpionului, o casă știm foarte bine plutoniană. Deci preocupări pentru bani, preocupări în zone de risc, preocupări legate de oameni care au tot felul de destine destul de controversate și așa mai departe. Deci gemenii nu putem spune că trec printr-o perioadă foarte lină, dar gemenii trec printr-o perioadă în care factorul transformator și potențarea pe zone de mare risc, de exemplu, putem vedea gemeni care fac niște investiții și niște afaceri fabuloase, putem vedea gemeni care intră în legătură cu mari somități sau cu oameni care au un potențial foarte semnificativ pe zona de business. Deci gemenii devin absolut remarcabili pe zona financiară. Într-adevăr, există un mic risc săptămâna următoare sau de fapt zilele acestea a fost un mic risc, dar cred că a trecut mai o zi, două, de polemică, certuri cu partenerii. Poți fi partener de business sau partenerul de viață și așa mai departe. Nu este oricum nimic îngrozitor. Este pur și simplu un mic factor, da, un mic factor de risc. Ei sunt foarte încurajați să descopere lucruri inedite, ei sunt foarte încurajați să își ajute prietenii săptămâna următoare. Vom vedea gemeni care sunt capabili să diferențieze prietenii apropiați de prietenii care nu reprezintă atât de mult pentru ei, dar totuși în egală măsură să-i susțină și pe unii și pe alții. Acest Venus pe casa 11 aduce mult altruism săptămâna următoare pentru nativii gemeni. Și să fie atenți că vor avea o ocazie, deși pe fondul unei mici confuzii, să rezolve ceva, să-și pună în aplicare un har, un talent săptămâna următoare. Ce frumos pentru gemeni, mai ales vorbesc despre aceste trei planete în casa 8, de mâine este și Marte, care este alături acestor planete, deci le-a da mai mult curaj, poate cheltuielile vor fi mai semnificative, poate pentru ceva măreț, exact cum ai spus, ceva de mare amploare, să fii atenți totuși gemenii la aceste activități de afaceri, să nu fie riscante, pentru că exact cum ai spus tu, de multe ori casa 8 are multe aspecte ascunse, deci trebuie să fie foarte clar în ce investiții intră, mai ales că Mercur va fi de mâine retrograd, deci aceste contracte trebuie să fie foarte clare pentru ei. Mercur este guvernatorul lor, fiind retrograd de mâine din 16 februarie până pe 9 martie, să fie atenți la tot ce ține de comunicare, de contracte, plus cu aceste patru planete majore acum în casa 8, în care este și Pluto și Jupiter și Marte de mâine și Saturn, un sector care deține, guvernează toate aceste fonduri deținute în comun, plus, cum ai spus tu, acele mici discuții care poate să fie cu partenerii, pentru că aici poate să fie o discuție legată de bani care este deținută în comun cu un soț, o soție sau un partener de afaceri, un colaborator, ori alternativ poate deveni un magnet la bani. Poate fi și partea opusă, dacă într-adevăr țin cont de toate aceste aspecte ale lui Mercur, plus că casa aceasta 8-a în care sunt toate aceste planete este și casa transformării. Este posibil, probabil, să fie vorba și despre o chirurgie sau un aspect medical. Toate aceste planete din Capricorn au de-a face cu pielea, oasele, dinții, în special genunchii. Deci dacă ar fi nevoie de o intervenție, a spune și a sugera să o facă după ce Mercur este retrograd, adică după această perioadă, cu Mercur în semnul lor care guvernează această parte despre care am zis, este bine să țină cont de toate aceste aspecte, dar luna nouă dintre 23 februarie va fi în Pești, în casa 10-a. Și aici vorbim și de alte planete din Soarele, luna nouă, conducătorul lor Mercur și Neptun, planeta imaginației. Deci, cu toate aceste aspecte, se sugerează că reputația lor va fi în creștere. Mercur aduce sincronicitate cu Jupiter, e posibil să negocieze o nouă poziție pentru servicii, pentru bunuri, pentru că, așa cum spuneai, casa 11 acum cu Venus este Da, favorabilă mai departe, pentru ei. Să vedem acum pentru nativ Irak, cei care în continuare găzduiesc nodul nord. Se pare că racii au un destin foarte favorabil din punct de vedere al intrării pe axa destinului. Ei trebuie să-și găsească calea, ei trebuie să-și găsească drumul, trebuie să înțeleagă unde se situează. Nativ Irak trebuie să înțeleagă că dacă este o zonă în care nu s-a umblat, este o zonă în care, să spunem, lucrurile nu merg chiar așa cum trebuie, ar trebui să facă în așa fel încât să reușească să disocieze, să reușească să facă diferența între lucruri care sunt pe destinul lor și lucruri cu care ei își pierd vremea,
chiar dacă la nivel uman pot fi catalogate drept rezolvări. Foarte mulți săraci, mă rog, datorită acestui nod nord, sunt forțați de destin să, spuneam, să intre forțat aproape pe linia karmei lor. Nu este de glumă cu nodurile lunare. Când ai nodul nord în semnul tău, destinul pur și simplu te aruncă, ca și când te-ar arunca cineva pe un val, te aruncă pe linia ta de destin. Deci racii vor, nu vor, în funcție de astronomia personală, fiecare nativ rac își va intra pe linia lui de destin. Nu este de glumit. Există trei planete în casa asocierilor pentru ei, o casă foarte interesantă în această perioadă. Ca atare, racii trebuie să poarte discuții foarte interesante cu partenerii lor. Trebuie să înțeleagă că trebuie să obțină un soi de liniște, un soi de, să spunem, împăcare cu toți oamenii cu care au orice formă de parteneriat. Pentru un nativ irac, parteneriatele în perioada imediat următoare devin de-a dreptul predestinate. Avem trei planete, care toate au o conotație karmică, mai ales Saturn și Pluton, pe casa parteneriatelor. Deci, iată, destinul le atrage nativilor rac în viață tot felul de parteneri, de oameni care vin cu sugestii, cu propuneri de a se asocia, cu tot felul de doleanțe. Este și o perioadă în care racii sunt extraordinar de interesați să facă discuții. Pur și simplu, să discute, să fie amabil, să fie un fel de ambasador ai celorlalți. Și au un alt atu deloc de ignorat, acela de a cunoaște oameni de foarte bună calitate. Este o perioadă în care nativ irac vor cunoaște foarte multe persoane cu influență, persoane care vor putea juca în timp un rol destul de copleșitor în viața acestora. O săptămână cu propuneri sociale, grație planetei Venus pe casa a 10-a, o săptămână în care s-ar putea să fie ajutați nativ irac la locul de muncă și chiar să li se propună ceva interesant care poate veni și cu o parte de bunăstare. Da, plus că de mâine, 16 februarie, Mercur este retrograd în sectorul lor de călătorie. Deci poate chiar într-o călătorie poate să întâlnească aceste persoane remarcabile de care ai spus, dar să fie foarte atent să verifice documentele, să fie atent la întârzieri, la aspecte care poate nu le plac, dar și de acolo pot beneficia ceva. Poate întârziere și este momentul să cunoască acele persoane remarcabile despre care ai spus. Tot de mâine, 16 februarie, Marte intră în Capricorn, se unește cu toate acele planete despre care ai menționat în semnul lor, opus lor. Deci aici vorbim despre relații. Fie le plac, fie nu le plac. Exact cum ai spus, au avut două eclipse, una în 25 decembrie, una în 10 ianuarie, care au scos la iveală multe lucruri legate de relații, fie romantică, fie afaceri. Deci, ei ori sunt fericiți în aspectul relațiilor, ori un acord perfect, frumos, ori un conflict pe căruia trebuie să-i facă față, exact cum ai zis. Deci, cu atâtea planete opuse semnului lor, plus Jupiter în casa 7-a îi ajută mult mai mult, îi susține chiar. Dacă sunt fericiți, de ce nu? Se pot căsători. Pe 23 februarie, luna nouă, este tot în casa 9-a de călătorii internaționale. Deci pot avea de-a face cu, exact cum am mai spus, aspecte legate de emigrări, călătorii internaționale sau o persoană pe care o cunoaște din alte culturi, din alte țări sau pot beneficia de studii academice foarte bune, dar totuși este important pentru ei să rezolve aceste conflicte în sectorul parteneriatelor. Într-un mod sau altul au și susținerea lui Jupiter, dar pot fi în două părți ale situației. Ori pot fi fericiți în relația personală și nu în relația profesională în sectorul parteneriatelor, ori invers. Dar este important pentru ei să acționeze și să găsească un echilibru în sectorul relațional. Foarte interesant. Mergem mai departe să vedem pentru nativii Leu.